așteptarea lui. El omul tău, dar tu al cui. Mereu un an l-ai așteptat, dar el a fost doar ocupat. Tot ocupat cu a să muncă, tot ocupat bani să-i ajungă, tot ocupat mereu cu ai lui, dar tu a cui a fost a cui. El n-a fost omul potrivit pentru al tău suflet rătăcit. Nu-l aștepta când nu mai vine, iubește-te mai mult pe tine. Așteptarea lui, el omul tău,